Eu sunt Talianu Bogdan, probabil ne cunoaștem, mă știți de undeva sau urmează să ne cunoaștem sau nu ne-am cunoscut niciodată și nici nu are rost. Da, încep o nouă serie de vloguri de data aceasta după diferite alte proiecte și chestii. Am zis să o încerc și pe asta cu vlogul, deși am mai încercat-o acum ceva vreme, vreo 2 ani de zile să zic, când am făcut-o timp de 5, 6, 7 episoade, nu știu de ce, dar a fost prima tentativă, am vrut să văd cum e, a decurs destul de ok, dar n-am simțit să o continui neapărat, așa că am lăsat-o baltă și uite că am simțit să o reiau acum din nou cu alte forțe și încercăm să vedem ce o să iasă. Bun, probabil mulți dintre voi știți grupul de pe Facebook unde tot postez de ceva vreme, Flux. Unde da, postez în engleză, asta pentru că sunt multe personaje acolo care nu ar înțelege dacă aș posta în română. Da, pentru motivul ăsta încerc să fie accesibil tuturor. Trecând peste, am zis treaba asta cu vlogul să fie în primă fază în limba română, așa din patriotism și drag pe care îl port în continuare față de cultura română, cu subtitrări în engleză și în franceză. Poate ulterior o să mai schimb asta. În fine, ce e nou? Vreau să încerc mai mult editare video și să-mi exprim și pe altă cale ce am de exprimat. Bun! Despre ce aș vrea să vorbesc? Orașul Bruxelles în care mă aflu, care îmi trezește tot felul de, nu știu, gânduri, percepții pe care nu credeam că pot să le am și pe care vreau să le împărtășesc cu voi. E un oraș foarte, foarte extrem din multe puncte de vedere și e incredibil cât de mare e contrastul între diferitele părți ale lui, știi? Sunt oameni incredibil de politicoși, finuți, educați, dar alții maxim de nesimțiți, de nepăsători față de lumea din jur. Sunt foarte solidari și toleranți, dar alții în alte cazuri sau poate chiar și aceleași persoane în alte dăți sunt maxim de rasiste și puriste, judecând până la cel mai mic detaliu orice personaj care nu e în sfera lor. Sunt ultra deschiși, sociabili, prietenoși, dar și foarte rigizi, timizi, speriați de bombe, sensibili la orice. Sunt foarte comozi, leneși, plictisiți așa parcă de orice, nu îi mai mișcă nimic, dar și foarte ultra competitivi, laser-like, activi, muncitori. Sunt total boschetari, nepăsători în ceea ce îi privește, cum se îmbracă, cum arată, ce transmit, ce energie au, ce atitudine, dar și foarte îngrijiți și finuți, etalând așa un lux ostentativ. Le place să se etaleze, incredibil. Ce mă frământă cel mai tare, toate aspectele astea sunt amestecate, sunt toate la grămadă, nu există niciun făgaș așa exclusiv pentru niciunul dintre ele. Poți să vezi oamenii super business călătorind în metrou cu restul lumii. Sau un caz mai puțin agreabil, în mijlocul unui cartier de lux, bulevarde pline de magazine scumpe, în toiul străzii, un grup de țigani beți pișându-se în mijlocul drumului. Ce rep seara, dar oricum vizibil pentru toți trecătorii. E ciudat că genul ăsta de oameni în București, cel puțin, știi că poți să-i întâlnești în cartierele răufamate. Aici poți să dai absolut oriunde peste ei. Centrul orașului, cel mai turistic punct al capitalei Europei, este și cel mai neîngrijit, murdar și aducând la ghetto. Mai sunt totuși și alte locuri și lucruri frumoase care se întâmplă. Un alt caz de contrast extrem l-am observat în Place Luxemburg, în fața Parlamentului European. Un loc de întâlnire al tinerilor eurocrații veniți aici să se distreze, locul fiind destul de intens în privința asta, cu multe baruri, muzică și voie bună. Ca să înțelegeți un pic contextul, majoritatea oamenilor veniți aici sunt tineri la început de carieră în instituțiile europene sau alte organizații afiliate, super inteligenți, educați și din toate colțurile lumii. Printre ei, la un moment dat, observ un grup de 3 arabi cu niște priviri și fețe de parcă abia ieșiseră din pușcărie, plini de cicatrici și căutând scandal oricine în
în jurul lor. Păreau cele mai malefice persoane pe care le-am întâlnit vreodată și, în mod paradoxal, le văd printre cei mai finuți și educați oameni întâlniți vreodată. Ca să înțelegeți cum pot să coexiste extremele astea aici, erau oameni care chiar stăteau de vorbă cu ei, tipe care le dădeau atenție din politețe, atunci când ei se băgau în seamă, chiar dacă într-un mod agresiv, invaziv. Până la urmă, bineînțeles că unul dintre ei s-a luat la bătaie grav cu bodyguardul clubului, dar foarte puțini erau distrași de situație, majoritatea văzându-și de treabă. Alt lucru extrem aici e confortul, care se vede că a schilodit spiritul oamenilor, l-a slăbit până la absurd aproape sau incredibil. Locuiesc într-un cartier destul de select al Bruxellesului, în apartamentul unui prieten, și trebuie să menționez că nu mă trag dintr-o familie înstărită, ci una decentă din clasa de mijloc. Nu am fost învățat cu de toate, dar nici nu a trebuit să mă chinui pentru o viață decentă, undeva între. A existat un struggle, dar unul necesar care să mă călească, să mă învețe cât de cât cu greutățile vieții. Aici nivelul ăsta se simte ca unul extraordinar. E asta pentru că oamenii sunt prea departe de noțiunea de struggle, nu sunt învățați cu greutăți. Se vede că asta le-a îmbolnăvit mintea și sufletul, ca o apă de-aia stătută care începe să pută. Așa se simte sufletul în oamenii ăștia. Uneori chiar e o lecție să vezi cum confortul îți face rău de fapt. Aerul ăsta super select al orașului se simte uneori ca unul de ghetou, într-un ambalaj foarte pretențios. Prin prisma oamenilor care atât de săraci sufletește mulți dintre ei, încât simți cum încearcă să scoată orice de la tine, chiar și împotriva voinței tale. Nu în ultimul rând, observ aici cum abundența materială nu te face fericit. Sunt atât de mulți oameni, atât de eleganți, bine îmbrăcați, vizibili dintr-o clasă socială înaltă. Mulți dintre ei exprimă o tristețe profundă și o goliciune incredibilă, imensă. Se vede că banii nu mai înseamnă nimic și că nu și-au găsit fericirea în ei și chiar e o lecție să realizez că aspectul ăsta nu e unul de urmărit. Cu așa mulți oameni vizibili, abundenți în resurse materiale și totuși triști. Ajungi parcă la climaxul la ce are viața asta de oferit, societatea cu convențiile ei. Mentalitatea colectivă a devenit una de deschidere la neconvențional. În ideea asta totul pare mai accesibil. Un diplomat ce pare că se îndreaptă către o întâlnire de grad înalt cu alți oficiali îți zâmbește de parcă ar vrea să te cunoască, să stați de vorbă, plictisit fiind probabil de rutina de zi cu zi și astfel mai deschis la ceva nou. Per total, ce învăț aici e că odată ajuns la cel mai înalt nivel pe care îl credeai posibil într-o anumită privință și te simți gol în continuare, realizezi că life is not about the destination and more about the journey. And that is when you start enjoying life more in little details. Ok, people, that was it. Ne auzim pe curând. Un an nou mai bun, multă inspirație, spor, viață plină cu de toate. V-am pupat!